Da. Această zi de 10 iunie, această victorie cu lui larg și mâna întinsă și cuvintele alea stereotip, mon cher, cu care te întâmpinau întotdeauna, dispărea dintr-o dată distanța asta dintre ani. Am luptat în grupuri diferite, dar mereu în paralel am știut unii la alții. S-a spus cam tot ce era de spus aici. Poate despre lupta aia de la 10 iulie poate n-a fost destul. Pentru că din aprilie 44, când am revenit după Odessa în țară, rușii făcuseră un efort foarte mare să depărtase mult de liniile de aprovizionare. Și se oprise pe o linie care pleca de la nord de Roma, în Târgu Frumos, Iași, Huș și cobora pe Nistru în jos și acolo au stat până în aprilie, 20 aprilie, o perioadă foarte lungă de timp, în care, practic, oștile se priveau față în față, dar nu luptau efectiv, confront de 1000 și ceva de kilometri care era așa de lung. Totuși, războiul era ciudat, pentru că se petrecea între orele 10 și 12, când veneau bombardierele americane. Le prindeam, într-adevăr, la decolarea de la Foggia din Italia, când formațiile se organizau și porneau spre răsărit. Se apropiau aproape de turnul Severin și acolo se împărțeau. Dacă virau la stânga, bombarda Budapesta. Dacă virau la dreapta, bombarda Sofia, pe Bulgaria. Dacă luau linia munților, atunci sigur veneau la Ploiești. S-a amintit aici primul raid și al doilea. Primul a fost Halpro, cu care l-a menționat domnul Târturică, și care, venind de la foarte mare distanță, n-au avut suficiente bombe, trebuie să ia mai mult combustibil ca să poată întoarce. A trecut aproape neobservat, dar cel de-al doilea de la 1 august 43 a vrut să fie distrugător, pentru că în 43, la Casablanca, cei doi mari, Roosevelt și Churchill, au hotărât distrugeți fortăreața Ploiești, pentru că Ploieștiul reprezenta posibilitatea de alimentare a o treime de necesarul german în aer, pe pământ sau sub apă. Și cu toate că aveau construite rafinării în jurul Ploieștiului 10 la număr, cu capital și american, și olandez, și englez, au spus distrugeți-le. Distrugerea era hotărâtă, dar și apărarea pe care unul dintre distinși generali al lui Hitler, Gestenberg, a organizat-o cu multă mijloace și în mod amănunțit. Departe, circulare, erau tunurile de mare. Misiunea aviației române, asta era practic, pentru că au fost un număr de aproape, dacă nu mă înșel, 40 de bombardamente americane. Și de la că la început veneau cu 100 de avioane, ulterior a fost o zi în iunie sau când au venit 600 de bombardiere. Da. Acum, la 10, lupta de se ducea din ce în ce mai sus și pentru 80-ul era într-adevăr mai greu. Ele restabilea puterea motorului încă la 5400 de metri, înălțime la care convenea să lupte. Mai sus ceva de metri, ca să nu fie prins de radarurile timpului Würzburg și Freia, care erau la început, și într-adevăr au străbătut întreaga distanță, au intrat în România, au mers către linia munților, urmând să facă viraj la dreapta, să descopere Valea Prahovei. Și de acolo coborând să învie în Câmpina inițial și pe urmă celelalte regiuni cu Ploiești. Au întâmpinat, așa cum s-a spus, o foarte mare
rezistențe, cu multe pierderi și n-am mai intervenit decât după ce au trecut de prin Sicilia, în Italia, la Foggia, la Sudacău. Liningurile, venind foarte, foarte jos, au fost total surprinse și, într-adevăr, în lupta care s-au dat, înălțimea le dădea un spor de viteză și au avut victoriile care le-au avut. Lângă București, la Cernica, aveam o grădină de refugiu în timpul războiului al părinților. Un avion a căzut a doua casă dintre ele, a fost recuperat mai târziu și unul dintre cei care a cercetat în mare măsură a fost Dan Velinte și care păstra legătura cu americanii, localizând oarecum unde au fost aceste pierderi. Pe Dan Vizanti l-am cunoscut de aproape și îi păstrez amintirea și eu, ca ultimul pilot de vânătoare care mai e în viață din al doilea război mondial, îi păstrez așa cum au fost. Ei au rămas, cei care au căzut, au rămas tineri, au rămas așa cum au fost, pentru de vreme cei care au trăit au devenit niște morți în viață. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc că ați fost alături de noi și acum vă invit să vedeți expoziția și apoi luăm o mică listă. Da. Deci,